Libertate! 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 Toate televiziunile Trustului Intact sunt aici. Practic, toată lumea e aici. Vă mulțumim foarte mult că ați venit astăzi alături de noi. Vă mulțumim mult că ne dați ocazia să vă mulțumim pentru tot ceea ce ați făcut pentru noi. Fără dumneavoastră eram de mult timp terminați. Încă nu suntem terminați. Dragii mei, în această zi destul de friguroasă de februarie, faptul că Piața Constituției, încă de la debutul acestei întâlniri, este într-atât de plină, vreau și eu să vă mulțumesc. Am venit de la antenă în ultimele minute și am văzut cum orașul este complet blocat într-o zi de vineri, însă vedeam oameni atât de mulți care veneau către locul acesta. Va fi una dintre cele mai frumoase întâlniri pe care le-am avut vreodată, pentru că astăzi e vorba despre libertate, e vorba de mulțumire și e vorba despre țara noastră, e vorba despre noi. Alături de noi este și stegarul Dac, pe care îl salut, așa cum îi salut pe foarte mulți oameni cu care m-am întâlnit în multe alte ocazii asemănătoare. Multe mii de oameni sunt astăzi în Piața Constituției, Constituția care ne consfințește nouă libertatea și dreptul de a emite. Aș vrea însă să-i salutăm pe cei de acasă. 10 milioane de oameni ne privesc în fiecare zi și probabil acum foarte mulți dintre ei se uită la noi. În timp ce colega mea, Tristiana, va arăta mulțimea aceasta din Piața Constituției din București, vă invit să le facem cu mâna tuturor celor care sunt acasă. România, te iubim! România, suntem aici! România trăiește! România este vie! România vrea libertate! Antena 3 aici! Antena 3 aici! Antena 3 aici! Antena 3 aici! Sunt atât de impresionat să văd că astăzi au venit din atât de multe locuri. Am văzut Antena 3, e aici și la Băilești. Ați venit de la Băilești special pentru astăzi. Sunt oameni veniți din Moldova, sunt oameni veniți din Ardeal, sunt oameni veniți din Oltenia, din Banat. Pe toți vă salut astăzi. Și vreau să vă întreb, care ar fi modul cel mai corect de a începe acest moment? Care este modul cel mai corect prin care am putea începe întâlnirea noastră cu voi? O invit pe Ingrid să intoneze imnul de stat al României. Deșteaptă-te, română! Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbarii de
căci oastea e creștină, deviza-i libertate și scopul ei preasfânt, și scopul ei preasfânt. Murim mai bine în luptă cu glorie deplină, decât să fim sclavi iarăși în vechiul nostru pământ, în vechiul nostru pământ. Mulțumesc! Mulțumesc! Libertate! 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 Acum câțiva ani, la o întâlnire asemănătoare, un actor extraordinar, Emil Hosu, a spus niște cuvinte superbe. Nu poate fi iubit acela care nu iubește pe nimeni. Vă mulțumim mult că ne iubiți. Libertate! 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 În urmă cu puțin timp, am întâlnit pe cineva care m-a impresionat până la lacrimi. Am întâlnit mama unui erou care și-a dat viața pentru libertate. Era mama lui Laurențiu Ghenoiu, cel care la Revoluție în 1989 a fost împușcat și sângele său era încă păstrat pe drapelul cu care a fusese înfășurat în momentul în care a fost împușcat. Și doamna Ghenoiu, mama martirului care a murit pentru libertate, mi-a înmânat steagul și a spus: voi sunteți cei care trebuie să ducă steagul libertății mai departe. Astăzi am venit aici, în locul acesta, ca să vă spun că nu este doar menirea noastră, este menirea voastră să ducem steagul libertății mai departe. Vă iubim enorm pentru asta și toți oamenii liberi din această țară, astăzi, merită salutați, merită încurajați. Pentru libertate trebuie luptat. Libertatea nu este ceva care ne-a fost dat pentru totdeauna. Mereu și mereu trebuie să luptăm pentru libertate. Libertate! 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 Începem programul nostru de astăzi și întâlnirea cu telespectatorii noștri minunați. Sunt atât de impresionat când mă uit la această mulțime și vreau să-i salut și pe cei din spate. Vreau să-i salut și pe cei din partea aceea. Vreau să-i salut pe toți și pe cei care sunt pe drum. Sunt mulți alții pe drum. Începem programul întâlnirii noastre cu voi prin a invita pe colegii noștri de la Antena 1 să vă vină alături, să îi cunoașteți mai bine și să vă bucurați de tot ceea ce ei vă oferă în fiecare zi. Antena 1, cel mai important canal de divertisment din România.